Bună seara, sunt Victor Preda, iar dumneavoastră urmăriți subiectul zilei, lucru pentru care vă mulțumesc. Colegiul Național Ilie Caragiale reprezintă una din unitățile de învățământ de prestigiu din județul Prahova. Elevii de la Caragiale nu au probleme nici la examenul de bacalaureat, câștigă olimpiade peste olimpiade, în schimb, când vine vorba de orele de sport, atunci, ei bine, au ceva probleme. De ce? Pentru că o parte din terenul de sport al acestei prestigioase unități de învățământ a fost revendicat, ulterior retrocedat, și acum terenul de sport despre care vorbim este aproape tăiat pe jumătate de un gard. Alături de mine se află doamna Irina Popescu, director al Colegiului Național Ilie Caragiale din Ploiești. Bună seara, doamna director, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Doamna director, acum dacă stăm să ne gândim cum terenul de sport al unei școli să fie pe din două tăiat de un gard și cum fac copiii orele de sport, pare un pic absurd. Situația nu este de ieri de astăzi, este de vreo 4 ani și rădăcinile, povestea începe ceva mai devreme în 2008 și v-aș ruga pentru telespectatori să... Și 2006, atunci când am început procesele pentru retrocedarea acestei bucăți de teren, care face parte dintr-o proprietate mai mare. Se întinde în spatele liceului, pe o zonă mai mare, nu știu exact. Bun, deci în 2006 au început procesele. În 2008, cei care au revendicat această bucată de teren pe care este așezat o parte din terenul de sport al colegiului, au câștigat procesul, e dreptul lor, justiția și-a spus cuvântul, o sentință a justiției nu poate fi niciun fel contestată, treaba lor, bravo lor. Numai că peste 3 ani, în 2011, au fost așezat. Deci în 2008 au primit sentința finală la un tribunal din Alba Iulia. Deci nu orașul în zona Mari Uniri, care a despărțit terenul respectiv, apoi după 2008 până în 2011 au continuat negocieri în ceea ce privește retrocedarea, de fapt cumpărarea acestui teren de către Primăria Ploiești. Negocieri cu Consiliul Local Ploiești, da. Și din câte știm, aceste negocieri au durat foarte mult timp și fără niciun rezultat. Era și pentru o perioadă că... de boom imobiliar, atunci, da, da, și atunci prețul pătrat de pământ costa cât deci, unul pe lună. Prețul cerut de proprietare a fost uriaș. Chiar și pentru zona cerută, deci uriaș. Și atunci negocierile au eșuat. N-au avut o finalitate. Și atunci proprietarii au găsit de cuvință că cel mai bine să-și îngrădească proprietatea. Astfel încât gardul construit de dumnealor în 2011, după ce tot încetase din punct de vedere al negocierii, a fost făcut la repezeală. Au montat niște stâlpi, într-adevăr, și o tablă din aceea ondulată care nu are nici rezistență și, pentru că este un spațiu aflat între clădiri, era un curent de aer puternic, astfel încât nu avea trăinicia necesară. Și, într-adevăr, mai ales în perioadele de vânt, se desprindeau bucăți din tabla respectivă. Acum trebuie să le spunem telespectatorilor noștri că imaginea acestui teren de sport este și absurdă, dar are și tente ridicole de-a dreptul, pentru că în partea de teren care a rămas a liceului există coșul de basket, există marcajele specifice unui teren de sport, iar în partea de după gard există un coș de basket care nu mai poate fi folosit pentru că nu e așa, este după gard. Sunt ce a rămas din marcajele terenului de sport este și e vorba și de o porțiune a tribunei. Da, deci acolo tribuna respectivă, deci terenul respectiv a fost făcut ca o arenă și a fost inaugurată în 1970 de către Ion Țiriac. Deci ea are o istorie, deci profesorii vechi de educație fizică aduc aminte de acel moment și profesorii pensionari își aduc aminte de acel moment. A fost un moment înălțător, mai ales că la momentul acela terenul arăta extraordinar. Și mai trebuie spus un lucru, doamna director, cred că pe acest teren nu aveau loc numai orele de sport, ci era destinat și unor evenimente din viața liceului, ulterior colegiului. Pentru că spațiul permitea începutul fiecărui an școlar și respectiv sfârșitul fiecărui an școlar se realiza acolo. Așa că mulți boboci și mulți, știu eu, absolvenți
au trăit niște momente emoționante în zona respectivă. Da. Și din 2008, tot acolo, din 2011, după amplasarea gardului... Noi continuăm să facem aceste evenimente în spațiul rămas nouă, în trei sferturi, spatele prezidiului și-a schimbat orientarea și suntem cu spatele spre acel gard. Da, e dureros. Momentele sunt la fel de emoționante, da, numai că decorul nu mai e impresionant. Numai decorul nu mai este același. E păcat pentru că deteriorarea gardului a dus, noi am sistat efectuarea unor ore de sport acolo, mai ales că am avut un copil care s-a rănit la un tendon la picior, pentru că v-am explicat gardul acela, deci pur și simplu la o pală de vânt, o bucată de gard s-a răsucit către interiorul terenului. El s-a rănit și ne-am dat seama că în momentul ăla, da, reprezintă un pericol și conducerea școlii de atunci a hotărât ca acel gard, deci partea de tablă care era, am desfăcut-o și am pus-o o plasă. Care nu mai prezintă același riscuri. Nu mai prezintă și plus că facem curățenie pe partea de tribună a noastră. Intrăm și facem curat pentru că arată, e o priveliște deplorabilă. Bun, nu mai există riscuri pentru copii, da. Nu. Totuși vorbim de un teren de sport amputat. Da. Să folosim un termen mai elegant. Așa, da, dar... și în bucata de teren retrocedată aveam pista cu groapa de nisip. Deci acolo profesorii Catedra de Educație Fizică o îngrijau cu mare atenție pentru că era făcută, era pe anumite standarde și vă dați seama că totul este în paragină. A fost o furtună în vara trecută, a picat un nuc în zona respectivă peste un zid, astfel încât peste un gard care era de zid și de cărămidă s-a dărâmat cu totul și pe acolo intră tot felul de animale din curțile vecine. Numai un climat extraordinar pentru a desfășura o oră de sport, ca să nu mai vorbim de o ceremonie de început de an. De început de an școlar este sau de sfârșit de an școlar. Da. Acum, ca cetățean al municipiului Ploiești, mă gândesc în felul următor, doamna director, că sunt niște instituții, niște organisme care ar putea să intervină și să încerce să repare, să facă ceva în situația asta, astfel încât să nu mai putem vorbi, nu știu, de câini la festivitatea de început de an școlar sau de absolvirea anului școlar. Și mă gândesc așa, Primăria Ploiești, Ministerul Educației. Astea sunt primele care îmi vin în minte. Probabil că mai sunt și altele, dar astea sunt primele care îmi vin în minte. Vorbesc despre niște negocieri care s-au desfășurat în perioada boom-ului imobiliar. Atunci poate e de înțeles faptul că, domne, nu au picat la preț pentru că, după cum știm cu toții, un centimetru pătrat de pământ în centru din buricul Ploieștiului costa mai mult decât un metru pătrat de teren de pe lună, probabil. Da. Au trecut timpurile alea, imobiliarele nu mai merg la fel de bine, prețurile au scăzut foarte mult. Au mai fost derulate negocieri în această perioadă? De câte știu, preocupările nu au fost lăsate deoparte. Deci chiar în 2011, după ce negocierile pe ceea ce însemna sumă de bani au eșuat, Consiliul Local s-a autosesizat și au făcut o hotărâre pentru exproprierea acestora în folosul public. Lucrurile s-au demarat, nu mai știu exact să vă spun toate evenimentele, însă nu este un fapt care să fie abandonat. Deci consilierii locali care sunt reprezentanți în Consiliul nostru de administrație știu problema și nu au lăsat-o niciodată deoparte. Știu că și chiar și astăzi au făcut astfel de discuții, pentru că se încearcă din nou o expropiere. Acești proprietari au fost încăpățânați pentru că li s-au oferit la un moment dat, din câte știu eu, inclusiv un teren la schimb. Nu au dorit, pentru că probabil era în o altă zonă pe care ei nu agreau din punct de vedere al prețului. Deci au refuzat absolut orice posibilitate de să-și atingă și scopul, dacă nu 100%, măcar parțial, dar și să deranjeze ceea ce înseamnă o instituție cum este colegiul nostru. Acum nu e treaba mea, dar știți că mă gândeam că în această perioadă se vorbește destul de mult despre retrocedări. Ne uităm la televiziunile de știri și aproape la fiecare jurnal sunt referiri la nu știu ce scandal al retrocedărilor. Nu asta contează. Dar mi-aduc aminte
că în momentul în care se făceau foarte multe retrocedări, legea parcă spunea ceva de genul, cu excepția să fac retrocedările, oricine poate să revendice și să primească imobilul la care are dreptul, numai dacă nu este de interes public, de utilitate publică. Ori mă gândesc că dacă nici terenul de sport al unei școli nu este de utilitate publică, atunci nu știu ce ar mai putea fi. Chiar mi se pare de utilitate publică. Și la prima vedere și după o oră, dacă mă mai gândesc, tot de utilitate publică mi se pare. Și, și mâine, dacă mă întrebați, tot de utilitate publică mi se pare. Dar acum, mă rog, nu contează părerea mea, sentința a fost dată, a fost retrocedat, oamenii au intrat în posesia terenului, au refuzat să-l vândă, așteptând probabil, mizând pe faptul că, domne, cu un teren de sport, cu trei sferturi dintr-un teren de sport, e greu să-ți faci treaba. Și atunci ești dispus ca primărie, Consiliul Local, să plătești oricât pentru sfertul care nu-ți mai aparține, astfel încât să reîntregi și să fie bine. Nu știu dacă lucrurile stau așa, poate că ar fi fost bună un pic de flexibilitate și de maleabilitate și din partea actualilor proprietari, astfel încât să... discutat asta este, în seara asta despre cu totul și cu totul altceva. Asta este și părerea noastră, adică ei, inclusiv acum în ianuarie, au trimis o nouă hârtie către noi, ca și cum noi am fi cei care avem eventual niște conturi în bancă, ca și instituție, și putem să facem o negociere. Ei au trimis această cerere cum să reîncepem din nou negocierea pe terenul respectiv. Deci sunt lucruri care... E clar, ori sunt, așa cred eu, nu mai sunt în pas cu realitatea. Au deschis proces pentru cererea chiriei pe perioada 2008-2011, în aici care acest teren ar fi fost este în folosința noastră, deci pe 3 ani ei cer chirie. Adică ei merg mai departe. Acest proces am înțeles că este încă în derulare. Deci este încă în derulare, din câte știm. Omenește vorbind, ce au făcut copiii acolo? Au jucat fotbal, basket, handbal? Da, și au dat probele sportive, da. Să cer chirie pentru asta, în contextul în care eu am pus un gard și din cauza acelui gard, mă rog, s-au întâmplat niște lucruri nu tocmai plăcute, ar fi fost bine să nu se gândească la așa ceva. Ministerul Educației poate să facă ceva în această situație? Deci, conducerea de-a lungul anilor, au trimis adrese și către minister. S-a primit adresă de la minister, răspuns de la minister, că acest caz este așezat pe masa ministrului la cazurile de retrocedări ale unităților de învățământ. Nu suntem un caz singular la nivel național. Și ministerul a spus că nu există fonduri pentru a ajuta din punctul acesta de vedere. Sunt sigur că nu sunteți singurul caz din toată țara. Da, acum mă gândesc că acest liceu, Colegiul Național, pe lista absolvenților figurează niște nume de pe cuvânt, adică mă înfior. Începem cu Nichita Stănescu și știm că toți oamenii importanți din acest județ, cel puțin, se strâng la statuia marelui poet și plin de pioșeni, așa, cad pe gânduri și se gândesc la marea personalitate. E, acolo a învățat Nichita Stănescu, adică ar putea să și miște un pic lucrurile. De exemplu, pe de altă parte, tot pe lista absolvenților, și vă rog să mă corectați dacă greșesc, pe lista absolvenților Liceului Caragiale din Ploiești se regăsesc 4 președinți și vicepreședinții Academiei Române. Nu știu dacă există o altă unitate de învățământ în țara asta care să aibă 4 președinți și vicepreședinți. Poate că mai e, dar la noi în județ nu mai e. Și vă spun așa, cu o strângere de regiunea Sud-Muntenia. Eu sunt cu Mihai Viteazu, că acolo am făcut și știți orgoliile și competiția frumoasă și sportivă dintre cele două unități. Vă spun cu o invidie sportivă și foarte corectă. Așa și trebuie. 4 președinți și vicepreședinții Academiei Române. E impresionant. E impresionant. Din care actual domnul academician Cristian Hera este vicepreședintele Academiei Române. La un moment dat, colegi de clasă la Caragiale erau Nichita Stănescu și Eugen Simion. Și Eugen Simion, da. Păi, domnul academician Eugen Simion. Acest lucru spune foarte multe despre acest liceu și despre calitatea cadrelor didactice și a elevilor acestui liceu. De-aia mă gândesc că dacă le-a pus domnul ministru, dar ministrii educației se schimbă des, asta cred că apucă să până în față de unde beau cafea, de unde își iau apă, pe unde aprind lumina, e schimbat.
și n-apucă să ajungă la teancul acela de probleme legate de retrocedere. Și mă gândesc că poate Caragiale ar merita să fie pus chiar deasupra. Adică prima problemă de care s-ar ocupa domnul ministru sau doamna ministru să fie legată de Caragiale. Pe aia s-o rezolve prima. Da, și ce se întâmplă, în general, demersurile se fac de către cei mai apropiați. Pentru că în momentul în care vorbești la nivel de minister, acolo înseamnă educație națională. Zona aceasta de utilități, de bază materială, vine în sprijinul actului educativ. Și prima preocupare a ministerului este, în primul rând, educația aceasta cu examene, cu admitere, cu desfășurarea întregului act educativ. Iar, a spus, baza materială e un pic lăsată. Bănuiesc că odată și odată va fi o rezolvare și de acolo. Trebuie să fie, pentru că altfel o să fie tare complicat. Pe de altă parte, și elevii, și părinții, și foștii absolvenți, și părinții foștilor absolvenți, probabil, cu siguranță și cadrele didactice, dar presupun că și ploieșteni care nu au avut așa o legătură directă cu liceul pe care îl conduceți dumneavoastră, au semnat în număr destul de mare o petiție pe internet, că știți că la un moment dat a fost moda asta a petițiilor, da, a fost făcută o petiție pe internet prin care se solicita autorităților locale și centrale, hai domne să rezolvăm odată problema, că de 4 ani de zile e cam mult. O să aveți o generație care n-a putut să facă orele de sport, chiar au intrat în clasa a 9-a la dumneavoastră și termină liceul și n-au putut să facă orele de sport în condiții normale. Hey, după cum spunem, există această petiție și de ieri până astăzi, peste 150 de semnături până astăzi după amiază, când m-am uitat eu. Probabil că ori mai fi semnat. Nu sunt puțini. Nu. Știu eu, acum, dacă s-ar face un grup și acești oameni ar fi foarte hotărâți, cred că ar putea să forțeze la modul corect, evident. La modul corect, da. Ar putea să forțeze luarea unei decizii. Deci, în 150 de ani de existență, această școală deja a format o grămadă foarte mare de tată, fiu, nepot și așa mai departe. Adică mulți dintre elevii actuale ai școlii sigur au avut un părinte, un bunic, un unchi care a învățat în liceul nostru și sunt convinsă că a fost o problemă care a mișcat foarte tare opinia publică și la momentul acela. Apoi știți noastră, grijile zilnice, alte probleme apar și se uită. Eu mă bucur tare mult că această petiție a fost pusă din nou pe picioare. Nu facem altceva, deci nu se face altceva prin această petiție decât aducem o problemă care pe noi ne macină ca și școală. Și o problemă destul de veche readusă acum în actualitate. Consiliul local prin direcția învățământ au pus la punct un proiect. Avem un teren de basket pe partea cealaltă a școlii în curtea interioară, adică cea care se găsește în zona de recreație. E făcut un teren de basket după norme europene și a ocupat destul de mult din zona aceea. Da, e foarte bun. Colegii mei de la educație fizică s-au bucurat foarte tare pentru acest lucru. Au avut unde să-și desfășoare, cel puțin de-a lungul acestui an școlar. În septembrie 2014 a fost debutul. Au putut să-și desfășoare orele de educație fizică în aer liber. Lucru care, dincolo în spate, e mai greu de desfășurat. E mai greu când sunt mai multe ore de educație fizică care se desfășoară în același timp. Telespectatorii trebuie să știe următorul lucru, doamna director. Cred că mi se pare necesar să spun acest lucru. Atunci când Consiliul Local Ploiești vrea cu adevărat să rezolve o problemă, de obicei reușește. Și mă gândeam la o problemă asemănătoare cu cea pe care o aveți dumneavoastră, chiar de proporții mult mai mari. Mă refer la o altă unitate de învățământ foarte bună, foarte bine cotată și aceasta tot din Ploiești. O aripă a fost retrocedată și Consiliul Local a procedat foarte bine, reușind să închirieze această aripă. Elevii își desfășoară activitatea, merg la școală liniștiți, plătind, e adevărat, o sumă de bani lunar,
drept chirie, dar lucrurile merg în ritmul lor normal. Nu este o aripă închisă, nu jumătate din liceu nu-și desfășoară activitatea, ci toate lucrurile sunt așa cum ar trebui să fie. Mă gândesc că, până la urmă, după cum spuneam și mai devreme, dacă tot au scăzut prețurile la imobiliare, poate și domnii care sunt noi vechii proprietari ai acestui teren despre care vorbim și care, iată, a iscat asemenea discuții, poate lasă și dumnealor la preț, poate vor să vândă consiliului local, nu știu, să-l închirieze, poate se va găsi până la urmă o soluție, pentru că nu este în regulă. Nu este în regulă și modalitatea în care, eu cred că totuși aceste negocieri au eșuat, nu vreau să dau vina, dar cred că proprietarii au fost extrem de rigizi, pentru că ceea ce spuneți de celălalt caz, eu cred că proprietarul a dorit să facă într-un fel, să găsească o soluție. Aici e vorba de un grup de oameni care au un reprezentant legal și care nu doresc decât o singură soluție. Deci asta este problema, pentru că nu doresc în niciun fel să ajungă la o cale de mijloc. Ori Consiliul Local, sunt convinsă că vor demara din nou o astfel de acțiune. De altfel, au spus că vor face această acțiune. Știți că în Ploiești mai avem o situație asemănătoare cu vechea casă a căsătoriilor. Proprietarul, după ce a fost revendicată și retrocedat imobilul respectiv, proprietarul a dorit sau și-a exprimat intenția de a-l vinde chiar și Consiliului Local, cerând o sumă considerată foarte, foarte mare în momentul respectiv. Consiliul Local a oferit mult mai puțin, nu s-au înțeles la preț, a rămas imobilul nevândut și acum, din păcate, când trecem pe lângă, putem să spunem că trecem pe lângă aproape o ruină. O ruină, da. Și, ar fi și păcat e mare să... păcat pentru că acolo este un monument de arhitectură. Iarăși, pe lângă acest lucru, sigur că da, da, e și un loc încărcat emoțional, pentru că mulți ploieșteni au trăit acolo câteva clipe de emoție, la fel ca și pe terenul de sport de la liceul dumneavoastră, unde când au pășit prima oară pe porțile liceului, au mers acolo și și-au văzut colegii, și-au cunoscut colegii, și-au văzut profesorii. Adică sunt niște momente speciale. S-au terminat liceul. Și-au plecat în lacrimi. Și la fel de emoționant au plecat în lacrimi. Sunt momente speciale care s-au petrecut și acolo, pe bulevard, la Casa Căsătorilor și la dumneavoastră liceu și în toate unitățile de învățământ, fără discuție, din acest oraș și din acest județ. Dar când le trăiești pe un teren amputat, parcă... sunt frumoase, sunt emoționante, decorul, din păcate, și ar trebui, poate, până la urmă să se rezolve această problemă. Cu ajutorul opiniei publice, poate reușesc acești oameni să fie sensibilizați, este vorba de proprietarii acestui teren, și să dorească dumnealor să se așeze la o masă a negocierilor. Eu nu-mi doresc decât să fie o rezolvare, pentru că e foarte trist. Liceul e foarte nu dispune trist. De fonduri astfel încât să le disponibilizeze, știu eu, să se așeze la masă cu proprietarii, să spună cât doriți domnilor pe această bucată de teren. Pentru atât. Că... uitați, domnilor, banii mâine îi aveți în bancă, ridicați gardul. Nu avem cum să facem acest lucru. Nu, liceul nu face acest lucru. Deci nu avem cum să facem acest lucru. Pentru așa ceva. Nu, știți foarte bine că finanțarea unei instituții de învățământ este de la bugetul local. În mare parte. Și deci nu putem și să avem... destinație precisă. Destinație precisă. Deci nu, nu se fac niște lucruri... altceva. Da, nu se poate. Și nici nu dispunem de o sumă atât de uriașă, mai ales la pretențiile pe care le au, nu dispunem noi. E vorba de ceea ce primim în acest buget. Rezolvarea oricum nu este la liceu. Nu. Noi este... doar putem să spunem ce neajunsuri și ce neplăceri și ce sentimente trăim în momentul în care noi ne uităm pe geam. În spate, la baza sportivă. Sau o să vină primăvara. Copiii o să trebuiască să facă educația fizică în aer liber. Da. Doamna director, v-am spus, sunt lemevist. Felicite! Da, vă spun, vă mulțumesc. Dar vă spun că mi-aș dori ca printre actualii componenții ai Consiliului Local Ploiești să fie cât mai mulți absolvenți de caragiale. Tocmai pentru că mizez pe o sensibilitate a acestor domni și doamne consilieri locali, astfel încât să pună un pic mai mult suflet și să apese un pic pedala de accelerație și până vine primăvara să rezolve această problemă veche și care până acum, din păcate, nu s-a găsit o rezolvare. Ar fi excepțional. Ar fi bine. Ar fi bine și dacă se rezolvă, vă rog tare mult,
tot aici, dar în alt studio, mai mare și mai frumos, dar tot la VPTV, vă rog să facem o emisiune în care să-i lăudăm pe membrii Consiliului Local Ploiești pentru un lucru nemaipomenit pe care l-au făcut. Izbândit. Izbândit. Pentru că demarat și lucrat la acest demers există. Din 2008 încoace, le citim numele la toți, în aplauze, îi lăudăm și le trimitem și flori acasă. Deci așteptăm izbândă. Numai să putem vorbi despre izbândă. Doamna director, vă mulțumesc, vă țin pumnii la modul cel mai sincer, în calitatea mea de lemevist, chiar contează pentru Ile Caragiale. Mulțumim foarte mult. Vă țin pumnii să rezolve odată pentru totdeauna această problemă și, proprietarii să fie mulțumiți și dumneavoastră ca și conducerea unității de învățământ, acel să mai putem, important copii, da, să putem să facem curat acolo și să vedem și noi groapa de nisip la suprafață, ar fi excepțional. Nu, ne-am dorit ca acea bază sportivă să prindă o nouă viață. Și poate... Poate un proiect european putem să o acoperim. Deci propunerile și visele există. Deci loc avem, dorință avem. Ne trebuie și... Nevoie există? Nevoie există. Bucata aceea de tribună înapoi. Așa este. Să dea Dumnezeu să se rezolve cât mai repede. Vă mulțumesc, doamna director, pentru prezență și, repet, vă țin pumnii. Și eu vă mulțumesc. De asemenea, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru faptul că ați fost alături de noi în această seară. Nu uitați, dacă doriți, puteți să semnați petiția online pentru reîntregirea terenului de sport a Colegiului Național Ile Caragiale din Ploiești. Chiar o semnătură a dumneavoastră cred că ar pune un pic de presiune în sensul pozitiv al cuvântului pe oamenii care pot să ia decizii în acest oraș. Vă mulțumesc încă o dată pentru faptul că ați fost alături de noi. Ne revedem mâine seară la subiectul zilei. Până atunci, toate cele bune!